Încet, încet. La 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 la. Ale, ce nu se aude? Na, mă fută, nele, treabă de reglat tot. N-auzi, mă, nimica? Zi adevărat că n-auzi nimic. A, se aude, zic că se aude. Bine. Bine, o blondină, e o brunetă, închiși în apartament. Da, hai să vedem. Deasupra. Capitane de județ. Da, fii atent. Facem așa, dacă mă enervez, trebuie să dau 50 de lei. Hai, mamă, cred că de la primul meci m-am luat falit. Da, da, asta e, did not. Am zis că dacă mă enervez, trebuie să-ți dau ție 50 de lei. De fiecare dată că mă enervez. Și am zis că de la primul meci mă lași falit. Apartament de modul. Ce treacu să mă joc? Să mă joc cu un meci din ăsta. Ce meci să mă joc? Ana, ce meci să mă joc, să zici că... Șoiferul scrie limite, da. Nu știu. Da, să mă bag un meci la evenimentul ăsta, că altfel nu știu. 85 ori higher over plexul. În timp, leolerița mea. Joacă la normal acolo. Tu cam povești. Au, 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 inima mea. Dic la ea. Mama, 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 e figurare. Wow, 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 wow. Ai ce lag are peste tot. Vița din olinci, să te plec. Roșu. Da, mă duc la evenimentul ăsta. Care mai are, mă? A, Benzema. Păi da, am pus ca să fie aici chemistry din ăla. Să pot să intru să joc. Nu contează cu ce echipă joc, numai să văd că funcționează. După aia pun la loc. Cu ce vrei să te plimbi cu Ferrari, roșu ca focul. No. Nu găsește echipă. Ca la evenimentul ăsta mă ia draci. Și așa are lag, mere ca pula atât. De ce e de două ori? La ea, de la ea. Ce figuri foarte... Da. Mai poți să mai ceva? Da. La Bolt. Eu cum plătesc la Bolt? Că nu pot. Am cherat azi dimineața și n-am putut să plătesc. Păi card sau cash? Păi cu cardul, cu ce cash? Nu pot să plătesc și cu numerar. Când intri aici să plătesc Google Pay. Așa. Și îți ia de pe card. Da? E, și spune amprentă și ia de pe card. Da, da. Stai să vedem dacă... Da, stai, selectează bun și să-ți ia banii. Și tot așa fac, dublu click. Nu, o să-ți vine aici să spui amprenta, să-ți plătești numai. Ah, cu amprenta? E. Atât, da. E. E mai...
Frame limit 30 de FPS-uri. De unde 30 de FPS-uri te-ai gândit tu? Oh, tati, ce facem aici? Score, clock, metric, off, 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 off. Play indicator așa, team only. Nu, nu. Da, să văd să nu fie de regla cea on, on. Off. Nu, acum mă bag eu la un meci. Ai ce lag poate să aibă, Doamne, ferească bună Dumnezeu, la aia events. Mă bag la un oraș din ăsta, cu altceva n-am ce să zic. Ce nu să găsesc, ce dracu e asta? A, păi nici la Raj nu găsesc. Mă bag la Rai, văd că n-am ce să fac și dacă dă crash aia e. N-am ce să fac. Dă crash cu 3 meci, 2 meci am crezut. Așa, go. Șuc, șucaro, ești mișto, da mișto, ești frumoasă să mor eu. Îți place ție de rațiu. O să-ți placă o ție de rațiu. Ce mai bun jucător. Și acum mai găsesc oponenți. Da, cu sex appeal. Ești mișto, da mișto, ești frumoasă să... Na, ce fac? Zici ce să fac, că nu găsește oponent. Ce pot să fac? Nu știu ce să fac. Jur că nu știu ce să fac. E și intră iar, că n-am ce. Tarara, tarara, tarara. Ce, mă bag în divizia 8? S-a mortul că pot să... Mă bag în divizia 8, mă, dacă pierd meciul ăsta. Ai jocul ăla FIFA. Are prost. Draft entries, uite, mă joc draft. Șucar. Hai, ho-ho! Bun.
Bun. Ia, ceauinga asta, ce zici? Bun. Oh, Lucio direct. Oh. Omora, fata după scară. Oh, ce avem aici? Cole, Voler, Van Dijk direct. Mamă, ce echipă. Ce echipă. Cum fac eu, mă, să nu mai fie firul ăsta în față la cameră? E parcă enervant. Hagi, Wallet. Bun. Mare fata după scară, mare. După scară, mare, hai să jucăm draft. Dacă îmi dă crash pe draft. E, mă, că la draft găsim oameni. Na, să vedem ce jucăm. Ce echipe are băiatul ăsta? Noi nu. Leno, King. Cum uita ce au fundaș. La mijloc așa și așa, dar cam pe atac. Pe atac i-a cam dat, bă, băiatule. Ia are lag. Setări. Normal că-s pe on. Eu le pun pe off, ele pe on. Tare. Trebuie pe Hansen pe stânga, loc la aia. Ai ce lag, ce delay, ce greu să mișcă. Wow, delay! Bă, băiatule!
Bă, băiatule, nu e legal. Bă, băiatule, nu e legal, cât delay e. Nu, deci nu poți să joci, tete, nu există delay-ul ăsta. Nu pot să joc, bă, nu pot să joc, nu înțeleg ce trebuie să fac. De ce e delay? De ce e delay? De ce? De ce? De ce și de unde? VSync, half frame, render scale, tot ce vrei. Display off, nu înțeleg de unde e delay. Poți să joci, bă, că e prea mare delay-ul. Deci dau, acum îmi pleacă după o secundă, uite. Da, e ilegal cu aia cum se mișcă jocul, eu l-am stricat, frate. Well, let's get more details on the injury situation from our pitchside reporter, Jeff Reeves. Looks like a twisted knee from down here. You can just see him trying out. Oh, they might score! There's still danger here. And in at the second time of asking. Just what was required. 1-0 then. Charlton. Bun. Dacă delay să fie, de unde delay? De unde am eu delay? De unde am eu delay? Explică și mie, că nu pot să mai joc, că caut pe YouTube, frate, de unde am delay? How to stop delay in game? You should hold resolution as full screen mode. Third, either it is 120. Make sure you limit your FPS to 60. Nextly is VSync. You need to take sure is render scale. In render scale, go to 100. Not an update to. N-am nici cea mai mică idee. N-am nici cea mai mică idee. That's a magnificent save. That's a top class piece of goalkeeping. Can he deliver it with accuracy? Annoyingly there it breaks down. E prea mult, bă, delay. Deci nu există. Am înțeles că e o delay de câteva milisecunde, dar aici e prea mult. Deja. E lag, e delay, eu nu înțeleg. In a decent position. But nothing comes of it. Thierry Henry. Oh, danger here. Take the lead here. Oh, he's been denied. And they remain locked together. Well, that's a good save, but really he should have scored from there. That's a big chance. Now he must favour the cross. Oh, might be. And the keeper more than equal to the Delay, bă, task. de unde delay? Over it comes. And off the bar that time. No let up here. And a goal! They would not let themselves get disheartened. No. A dat o singură pasă, mi-a dat 4 pase. De capul meu, bă. Garincha. Oh, that's a clever ball. Am ieșit, domnule. Full marks to the keeper. Well, what a reaction from the goalkeeper. Such a good save in the end. So the corner played into the box. Well, the keeper ultimately resolved the situation.
Pulisic. Can he find the right pass? Good defending from King. Cum, mă, băiatule? Reinders. Room to roam for Garincha. Tremendously strong in the tackle. Trying his luck. And it's gone in! The team's separated by 2 goals now. You cannot say they don't deserve it. That's a very fine piece of tackling. Promising pass. Did well to win it back. Reinders. Intercepted effortlessly. Yeah, that's a clever interception. Is it going to be? Unable to get a body in the way. Pulisic. Here's Garincha. And a fine tackle. Will it happen for them? Henry. Oh, tremendous goal! Technical excellence to finish that one off. Am dat o singură pas, să-mi dă două, nu mai suport. Defensive intervention Bă, there. e real, bă, băiatule. Cum să meargă, bă, jocul în halul ăsta? Eu înțeleg că are un pic de delay de la conexiune, dar nu să apăs acum și să-mi facă după o secundă. Charlton. Rifled against the post, but back in play. The attack ended disappointingly. Aitana Bonmati. And teammates around her. And a precise challenge just when it was required. Pam, pam, That was a pam. vital challenge. Brilliant stuff. McKennie. Pulic has it. Aitana Bonmati. Pulic. Perfect tackle. Well, in terms of added time, a minimum of 1 minute. Excellent pass. And Henry might be in. Oh, mischievous. Oh, again the frame of the goal. So the whistle then. We're at the halfway stage. Voi jucați in this voi match. FIFA. Altă ocazie. Așa mai bine 3 simulator. Mult mai bună. Mult mai bună. Da, hai să ne jucăm cu trainer, tati. Jucăm cu trainer, tati. Ia să vedem. Training modules. Hai să învățăm să conducem.
Welcome to this BR182 electric locomotive in DB Aici. traffic red limit. Și ăsta are loc. Screen. Window full screen. During this brief introduction, we'll go through the startup, stopping, and passenger door operations. Ah, să vedem. Climb aboard to get started. Ei, mă. The battery will power up the control desk and allow you to interact with it. A, nu ăsta. Oh, This locomotive draws power from the overhead electrical supply via a contact arm mounted on the roof. For this to work, we'll need to set up and then raise the pantograph. It's important to use the correct light configuration when the train is operational. bun, neutral, headlights. Headlights, tail, and taillights. A lot of your time. To get the locomotive up and running, set the master switch. Now activate the pantograph so that it raises up and makes contact with the overhead catenary. The locomotive is now ready to be energized. This is controlled by the main circuit breaker. Headlights are important in letting others around know that a locomotive is operational. We now need to wait a moment and let the brake system charge. It'll take a minute or two. Mamă, da. Durează bric. Sistemul ăla să încarce ceva.
Wait for the system break. Ba mâncați, ia-și gura ta, cât durează să system break? Ce faci fă aici? Ei! Pleacă-i de aici. Wait for service release. Păi nu înțeleg. Wait for the brake system to charge. Da, cât să aștept viața mea. Mă întrebează, stau. Wait for the brake system to charge. Cum? Eu nu înțeleg. Mă nu și-au alt introduction, nu știu să mă joc, frate, asta. Yes. Ei nu știu să ies. Uite, mai... Dă să dau mă restart iar, poate n-am înțeles eu bine. Ce trebuie să fac? Welcome to this BR182 electric locomotive in DB traffic red livery. During this brief introduction, we'll go through the startup, stopping, and passenger door operations. Climb aboard to get started. Hai să dăm, n-a făcut deja bine. The battery will power up the control desk and allow you to interact with it. This locomotive draws power from the overhead electrical supply via... It's important to use the correct light configuration when the train is operational. A lot of your time will be spent in the driver's seat. To get the locomotive up and running, set the master switch. Care? Scrie tutorial, trebuie să-mi arăți. Nici nu mi-arată. Deci, the auxiliary air system must charge before the pantograph can be raised. Now activate the pantograph so that it raises up and makes contact with the overhead catenary. The locomotive is now ready to be energized. This is controlled by the main circuit breaker. Headlights are important in letting others around know that a locomotive is operational. We now need to wait a moment and let the brake system charge. It'll take a minute or two.
Oh god. A, trebuie să încarci acolo jos. Yeah, alright, When let's go. stopped for longer periods of time, or when leaving the cab, a parking brake is engaged. We'll need to ensure that this is released in order to get... Use the master switch to determine the direction of travel. Give a quick glance of the platform to ensure all is safe, and then unlock the doors. Excuse me now. Boarding is... The train brake is used for normal line operations. Due to the size and weight of this train, small amounts of traction should be used to overcome initial friction and prevent overpowering the electrical systems. Haha. Merg trenul. Now we're rolling, we can apply more power, and focus can be diverted towards achieving a desired speed. Relax, relax. Coasting is a method used to easily move without engaging power. On a flat gradient, this is great for maintaining speed. There's a short distance between here and your next stop, so be sure to manage the train and prevent overspeeding. We're on final approach to DELL and will soon need to start applying a small amount of brake force to achieve a comfortable stop.
Băi, mă duc cu trenul. Nu știu unde. Ai răsupresc în gară ăștia, ui. Like before, unlock the doors to allow passenger boarding to Stai commence. să las fraierii să iasă. Ia vezi. Locomotiv, da? Frumos. Bum. Bum, bum. Ce trebuie? Good work. That concludes all the basics of this locomotive. Bun, locomotivă bun. Hai să vedem. Next locomotive. Next to the trains. Choose train depot, training camps. Bun, hai să luăm un tren. Mamă, cu ăsta mic cum mă duc. S-a mort. Sper să nu fie ceva complicat, că mă... Welcome to driver training here at Hagen Yard. Hagen Today Yard, we'll be ia learning vezi to drive this câte... BR363 diesel locomotive in DB Radeon livery. This brief introduction will cover train preparation, critical driving controls, and freight operations. Climb aboard to get started. Ce face, mă, mi-a sărit său. Ce trebuie să fac, mă? Lower. Băi, ești nebun? Ok. Take a seat in the driver's position. This is where you'll be spending most of your time. Ok. Ok. Na, să-ți dau. Ia To vezi activate the control locomotivă. desk, set the master key. Auzi horn. Ia, ce trebuie să fac? O, că pornește. To allow fuel to flow to the engines, the fuel pump switch must be set. To start the engines, set the engine start switch to the indicated position. To engage the hydraulic drive, the power switch must be activated. Press the changeover button to set this as the reverser is used. Now release the parking brake. Mamă, mâncați așa. No, ia vezi. Ia vezi cum se conducea trenul ăsta. To release the train air brakes, set the driver's brake valve to the driving position. For this introduction, you will be performing shunting duties around Hagen Yard and forming a train. This train is now ready for operation. The throttle on the locomotive is a little unusual. Push the control into the forward position to accelerate faster, and then move it back to the hold position to maintain that acceleration.
Deci așa merge el ea. Coasting is a method used to efficiently maintain speed and reduce motor stress. Mamă, and ce maintain mere its băiatul ăsta. requirements. Ia vezi. Move the throttle to the backward position to slow the engine until it idles. Keeping to speed limits is important. If you begin overspeeding, apply a small amount of brake by moving the driver's brake valve into the braking range. Mamă, ce-o frânat să moară, să nebunească. The wagons are behind us, so change directions with the reverser and then contact the dispatcher to get permission to access the track they are in. The signal will change to white when we are clear to proceed. This yard is centrally controlled, so we don't need to manually operate any junctions. They'll be set for us. Să-l pun în reverser, ia. Ia vezi că merge. Ia uite, haua mea un pic așa. Un pic mai greu, dar mere. Mere. O, ba piciorul, încercăm alt trec. O, ăsta mă îndrevează. Merem și încercăm tot de 3. Choose route. Nu, choose route. Nu, că e greu. Choose route. 3 de po. Training modules. Sau ia mă, choose route dacă vreau să mă duc East Coast. Nu știu ce, bla bla bla. Ia, că vreau să nu prind zăpadă pe acolo. Training modules. Du-mă cu ăsta. Get started. Welcome to this introduction for the GE442 locomotive in RHB red livery. No, că n-are During lag. this introduction, we will go through the following procedures. Starting and stopping the N-are nici locomotive, ăsta. Opa. coupling, loading and unloading. Climb aboard to get started. Nu, unde e mă locomotiva mea? Dă-vă viețile mele. Nu e nicio locomotivă. Meu luat-o raznă. Asta e? Nebun asta. A lot of your time will be spent in the driver's seat. Mamă, ce așa zgomotoasă. Switch the master key to on. The reverser controls the direction of travel when power is supplied. Headlights are important in letting others around you know that this locomotive is operational. The control wheel is split into two zones, Bremsen and Fahren. Îmi place.
set wheels control minus. The train vacuum brake should be used to bring the locomotive to a stop when driving in a passenger or freight formation. The locomotive air brake only applies the brake on the locomotive. This should only be used when operating the Bremsen zone controls the locomotive's dynamic brake. The Fahren zone controls the power supplied to the traction motors and, depending on the weight of the train, Mamă, ce-a plecat. also acts as a speed selector. Ăla e fumează. Aha. Mamă, cum pleacă? Aha, tare. Îmi place locomotiva asta. Ai, mă, unde vezi tu train fail, mă, ce mă nervează, ți-am trimis poză. Welcome to this Vezi, introduction for the Bă, GE442 locomotive. dar tu n-ai delay, mă, RHB eu nu înțeleg. livery. O fi de la mine During că this aveam introduction, o we will secundă go de delay, through deci the apăsam pe following accelerat și după o secundă îmi pleca starting jucătorul. and stopping the locomotive, coupling, Eu nu știu. loading and unloading. Climb aboard to get started. Bă, nu înțeleg, frate. Și ce, mă, ăsta să mai strică și tastatura acum, trebuie să fie toate... Hai, morților. Asta, da, nu, n-am ce să zic. Da. E. Acolo nu mă bag. A lot of your time will be spent in the driver's seat. Switch the must. The reverser controls the direction of headlights are important in The control wheel is split into two zones, Bremsen and Fahren. The train vacuum brake should be used to bring the locomotive air brake only applies the brake on the The Bremsen zone controls the locomotive's dynamic brake. The Fahren zone controls the power supplied to the traction motors and, depending on the weight of the train, also acts as a speed selector.
open the dispatch menu and contact the signaler to gain access to the occupied siding. Oh. Perule, ce mai faci, mă, nebun? Da, da. Luminițe. Welcome to Train Sim World 2, an immersive and highly detailed rail simulation featuring authentic routes and trains from around the world. You've just been awarded some action points. These are displayed in the top right corner of the screen and count towards your overall experience. This is one of many interactives to be discovered, but not all of them will be as easy to find as this one. A lot of time will be spent operating trains, so when ready, sit in the engineer's seat. Hai de cap. You can pause the experience at any point and review previous and current objectives. Check it out now and then return to the game when ready. A heads-up display has appeared on the right-hand side of the screen. This is a guide to all the critical information needed to operate this train. This is the speed display. The white needle shows current speed. The red marker indicates the maximum permitted speed. This is the direction display. An arrow will indicate forward, reverse, and neutral directions. This is the power display. A number will indicate what position the power control is in. These are brake indicators. They show the state of the various brake systems, allowing independent management of them. In the top right are the signal and speed limit displays. These feature an indication of what is approaching and a countdown distance to when they will come into effect. Some of these displays can be hidden via the settings menu for a more challenging experience. This train is ready to go. Pull the indicated handle towards. The Clinchfield Railroad is both an originator of coal tonnage and a bridge line for manifest freight traffic. This locomotive is a classic electromotive F7 diesel electric. The Clinchfield Railroad operates 24 of the cab-equipped A units and 20 of the booster B units.
train sim world. You've only explored a small area here, so let's take a look at what else there is to enjoy. Welcome to the Clinchfield Railroad. The Clinchfield is one of America's most famous and iconic railroads. Thanks to its rugged, remote, awe-inspiring scenery and tough mountain operations, the Clinchfield is often called the Rio Grande of the East. The north end of the Clinchfield is in the heart of Appalachian coal country, and you'll be serving mines, tipples and loaders along the railroad's main line and branches. The Clinchfield is also a busy artery for manifest freight moving between America's Midwest and South. As an engineer on the Clinchfield, you'll face the challenges of steep grades and heavy tonnage. Along the way, don't forget to repair broken fences, clear fallen logs, refill fire buckets, and bag up spilled coal. Whether operating on the main line or working on the branch lines, you choose the pace. Welcome to the legendary Clinchfield Railroad. Da, bă, cam atât am încercat să jucăm și FIFA.